venit la această nouă ediție a Congresului de Ayurveda organizat în România de AMN România și Ayush Cell România. Acest eveniment este deja un eveniment cu tradiție pe care noi l-am inițiat încă de acum mai mulți ani în colaborare directă cu reprezentanții Ambasadei Indiei în România și putem spune că a ajuns la acest moment, Congresul de Ayurveda AMN România este deja un reper în ceea ce privește înregistrarea progreselor pe care practicanții Ayurveda din România le realizează în urma unei pregătiri intensive care însumează la ora actuală peste 30 de ani de studiu. Putem spune că în acest an avem noi tematici. Așa cum cei mai mulți dintre noastre, cei care ați participat și în anii precedenți v-ați familiarizat, am urmărit să păstrăm reperele tradiționale de afirmare a cunoașterii ayurvedice. De aceea, în programul afișat pe site-ul amnromania.ro am precizat felul în care expunerile ce vor fi audiate, vizionate în cadrul acestui congres sunt grupate pe secțiuni. Așadar, vă invităm pe toți cei care sunteți prezenți și, desigur, și pe cei care veți audia înregistrările lucrărilor acestui congres să parcurgeți aceste subiecte ce vor fi expuse de practicanți ai Ayurvedei cu o experiență deja vastă. Sunt lucrări originale, contribuții care vin să afirme nivelul de pregătire avansat pe care sistemul Ayurveda îl poate oferi aici, în România. De altfel, și celelalte evenimente ce au fost organizate în mod conex cu Congresul de Ayurveda, mă refer aici la lansarea volumului 3 al lucrării Ayurveda în România, ce a avut loc recent, în luna septembrie acestui an, la fel ca și celebrarea Zilei Internaționale a Ayurvedei, ce a fost realizată în luna noiembrie acestui an, ca de altfel și în anii precedenți, în perioada de toamnă, ca și concursul de Ayurveda, ce a avut loc în acest an, în perioada de vară, în prima jumătate a lunii august. Toate aceste evenimente vin să demonstreze faptul că știința milenară a Ayurvedei reprezintă o valoare culturală formatoare pentru noi aici în România. Fiind consecvenți organizării tradiționale pe bazele tradiției ayurvedice, inclusiv a acestui eveniment de astăzi, ați putut să remarcați și vom urmări împreună 7 secțiuni. Congresul este așadar grupat pe 7 tematici majore. Prima dintre acestea este Pratipada, în care sunt afirmate direcțiile de afirmare a Ayurvedei și felul în care știința tradițională ayurvedică poate să fie cunoscută și valorizată aici în România. În cea de-a doua secțiune a Congresului, secțiunea intitulată Achara, vom pune accent pe ceea ce reprezintă la ora actuală practica ayurvedică personală și asistată totodată, explorând pe această cale diferite abordări terapeutice diferențiate, variate, pornind de la afecțiuni urogenitale, la insomnii, tratamente care pot astfel să evidențieze specificitatea modalităților ayurvedice de abordare a unor problematici de altfel comune. Cea de-a treia secțiune, Samshodhana, deschide, am putea spune, poarta către abordarea Ayurvedei prin metodele cercetării interdisciplinare. Sunt aduse astfel în discuție valoarea cunoașterii termenilor sanscriți, dar și a observațiilor practicanților ayurvedici într-un mod care este
inovator și profund totodată, afirmând totodată și originalitatea unor abordări ce depășesc, cum s-ar spune, granițele unor tipare deja cunoscute. În cea de-a patra secțiune, intitulată PADATI, secțiune dedicată aplicațiilor moderne ale modalităților tradiționale ayurvedice, vom putea să descoperim facilitățile pe care le oferă inclusiv tehnologia modernă în domenii de mare interes, cum ar fi nutriția, în mod specific nutriția ayurvedică, dar și în gestionarea personală sau în adaptarea unor modalități la nevoile vieții moderne, contemporane. Avem de asemenea și cea de-a cincea secțiune dedicată specific diagnosticării și în mod particular diagnosticării ayurvedice. Este vorba de secțiunea Nidana, unde vom putea explora aplicații moderne ale diagnosticării ayurvedice, pornind de la alegerea ingredientelor vegetale până la soluționarea unor cazuri complexe, evidențiind valoarea practică și eficientă a științei ayurvedice în prezent, atât în diagnostic cât și în tratament. Cea de-a șasea secțiune, intitulată Aushada, este dedicată în mod specific observațiilor practice asupra unor ingrediente și remedii ayurvedice, aducând în discuție exemple de utilizare ale consultării online a unor ingrediente ce pot fi utilizate în suplimentele alimentare, ale plantelor medicinale și ale feluritelor proprietăți care pot să fie afirmate, validate totodată, tot prin prisma principiilor operative ale sistemului Ayurveda. Și în sfârșit, cea de-a șaptea secțiune, intitulată Antar Vishya, este o secțiune foarte apropiată de timpurile noastre moderne, iar în cadrul acestei secțiuni vom explora interdisciplinaritatea științei milenare ayurvedice, privind aspecte ce țin de cercetările farmacologice moderne, de impactul pe care Ayurveda îl poate avea în educație, de integrarea senzorială, pe care de asemenea Ayurveda o face mult mai ușor inteligibilă, precum și de aplicarea principiilor ayurvedice în diferite alte domenii moderne.